Salutări, prieteni, și bine v-am găsit. Se pare că Albi, spre surprinderea mea, s-a învățat destul de bine în noua boxă. Totuși, mă cam enervează femeia când v-aș depune ulele odată. În fine, treaba-i. Bun. Pui cuculei i-am dat jos, fiindcă masculul, cel care este jos, s-a dat singur jos și s-a cam lovit la picior și... Am hotărât să-i dau și surioara ca să nu existe probleme. Am hotărât să fac un clip tot aici, în această volieră, fiindcă au apărut câteva surprize și am zis de ce să nu vi le arăt. Și să vă mai țin un pic pe jar pentru cealaltă volieră. Bun. La data trecută, Capucina a avut un singur pui. E, imediat după ce am făcut clipul, ai și al doilea pui. Are două mogălețe. Dacă iau un pic aici. Acesta a fost primul, cel de ieri. Se vede o mică diferență între cei doi. Dar mă bucur că sunt îndopați foarte bine. Se vede gușa. Gata, gata, gata. Mie îmi plac... mult porumbei care își apără pui, cum este și Capucina de altfel. Dar am observat că fix porumbei care sunt sperioși, care nu stau să-i prins, aceia sunt cei mai răi. În ceea ce privește cu puii lor, adică și apără foarte bine. Bun, aici îl avem pe... de-a trecut a fost Bufnița, acum este Gutu. Este și el un tată destul de rău. O zic că puii cresc pe o zi pe alta. Sunt frumoși și ei bine îndopați. O zic că sunt o pereche bună. Și partea cea mai bună e că s-au împerecheat și ei singuri, adică s-au împerecheat exact cum voiam eu. Și sunt, după cum văd, puii s-ar putea să fie guți, exact ca el. Cred că puțin, cred că liști, un pic, câteva pene albe are. Bun, dar trecut era albastru pe ouă, acum este ea, roșia. Ce faceți, măi? După cum se vede, femeia la merge ok, masculul se vede un pic că e un pic cam șchiop, după căsătoria pe care și-a luat-o. O să-și revină, mai mult ca sigur. Și femela, aceasta albă, a scos împreună cu perechea ei. Acum el este pe puișuri. Gata. Vede un pic, vede un pic. Hai că știu că te sui înapoi. Deci a scos și doi puiuci. Două mogăliți. Gata, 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 gata. Ia-ți, ia-ți, ia-ți barosane că... Bă, ca și acești doi culerați se pregătesc de ouă. Sper că... Nu știu, cel mai sigur am să le schimb ouăle dacă se nimerește în perioada cu Albi. Să facă și ouăle. Le voi schimba guleraților ouăle cu ouăle albilor, ca albii să facă din nou ouă. Nu știu, albii ăștia vreau să-i înmulțesc ca lumea. Sunt cea mai reușită, pot zic, pereche din volieră. Sunt pe placul meu. Și cel mai sigur... lui bălțatul ăsta negru, american. Inițial aș fi vrut să-i dau ca pereche femeluța cucă din pui. Dar nu cred că s-ar îmbina ei chiar bine. Și cel mai probabil o să mai aștepte mult și bine încât să-i dau o femelă albă din cei doi. Tot una așa bine masivă, bine închegată. Dacă în caz că nu îi găsesc o femelă pe calibrul lui. Cam
ăștia sunt prieteni. Starea de sănătate e bună. Sunt veseli, vivoi. Ui, bine îndopați. Ieri le-am pus și puțin nisip, că nu le-am mai dat de mult. Și am zis să nu existe probleme în ceea ce privește calciul. Și au fost bătaie pe nisip, deci a venit când trebuia. Și Cuca, se pare că se pregătește de ouă. Nu știu, Cucu ori fi căzut el jos, ori l-au dat ei. Dar acum cel mai bine am dat jos. Văd că ceilalți pe mine n-au nicio treabă, adică după cum se vede și pe ei, sunt barosani. Îi doare la bască, ce se întâmplă în jurul lor. Mai ales că părinții sunt non-stop cu ochii pe ei. Nu știu ce ar da cei doi gulerați dacă i-aș lăsa să scoată, dar no, cel mai mult îmi doresc să-i țin ca doici. Nu... Capucinii sunt baza pe ei. Vreau să-i mulțesc și masculul tu mai acolo, sus. Păi nu pot să-l pui niciodată pe pui, fiindcă este foarte sperios. Deci, poate zic că e cel mai sperios mascul posibil. Chiar sunt curios dacă nuanța aceea de roșu de pe bufniță nu se văd așa de bine cu zoom-ul. Ar da și pe pui. Adică să iasă gen guți cu... În loc de dungi să fie acel roșu. Acum... Acum rămâne de văzut. Dragilor, cam acesta a fost și clipul de astăzi. Ca de obicei, cum... Le zic tuturor columbofililor, vânt în pene și nu uitați, cei care veți să vedeți în continuare videoclipurile mele, să vă abonați, să dați un mare like, dacă vă place, bineînțeles, și un share și ne vedem pe data viitoare.